Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Începem cu un mesaj din partea îngerilor, să vedem ghidarea lor pentru tine în acest moment. Îngerii spun foarte clar că aici tu te afli într-un compromis cu cineva. Sau poate că urmează să accepți acest compromis. Însă îngerii spun că acest aspect nu este neapărat soluția. Nu este neapărat cea mai bună soluție. Este vorba despre a ierta, despre a vindeca. Deci e ca și cum tu aici spui, uite, hai că încerc să iert, încerc să uit, să mă vindec. Da, dar aici e ca și cum, uite, este un compromis, poate, legat de bani, legat de locul de muncă. E ca și cum trebuie să suporți acel coleg pentru că e acolo, dar asta nu înseamnă că trebuie să și fiți la fel de apropiați. Pentru că văd aici că este vorba despre o prietenie, da? O prietenie. O prietenie care ține și de bani sau o relație în care există anumite interese reciproce. Îngerii mai vorbesc despre faptul că acele cupluri de succes sunt prieteni buni între ei. Deci cei doi parteneri sunt prieteni buni. Și mai avem aici un mesaj care vorbește despre abundență și anume să fii deschis, să accepti abundența iubirii. Se pare că iubirea este prezentă în viața ta, este în sufletul tău, însă în primul rând, din ce văd eu aici, trebuie să te concentrezi în primul rând asupra ta și apoi să vezi dacă mai ești dispus să faci sau nu acest compromis aici. Foarte interesant. Iar la bază avem greșeli, cu toții facem greșeli. Da, poate este nevoie să ierți, este nevoie să uiți, însă este bine, simt eu, să-ți transmit, să te gândești de 2 ori în legătură cu acest compromis. În regulă, hai să vedem acum și oracolul lunii, ce mesaje are pentru tine în legătură cu această situație, ce trebuie tu să cunoști. Hai să vedem, dragii mei. Oracolul lunii spune așa: visele tale necesită un plan practic. Deci este foarte important să meditezi, este foarte important să vizualizezi ceea ce tu îți dorești, însă oracolul spune că este bine să pui și în practică. E ca și cum îți dorești foarte mult o persoană în mintea ta, transmiți gânduri pozitive, vă vizualizați împreună sau vizualizezi că o anumită problemă personală se rezolvă, dar apoi trebuie să și acționezi, să te aranjezi, să încerci să vorbești cu omul respectiv, să încerci să acționezi aici. Deci e vorba de a acționa. Și mai avem un mesaj foarte important pentru cineva și anume să arăți lumii ceea ce ești, să arăți tuturor așa cum ești tu cu adevărat, să te manifesti așa cum ești tu. Avem aici o legătură cu zodia Vărsător, zodia Taur pentru unii dintre voi. Foarte interesant. Și mai avem un mesaj important pentru cineva, și anume un nou ciclu romantic începe. Poate o legătură, văd, cu zodia Balanță, poate să fie vorba despre un contract, despre o înțelegere pe care o faci cu o persoană. Este o energie aici foarte puternică între voi sau este o energie foarte puternică pe care tu o simți în această situație și pe care simt eu că este dificil să o controlezi. Să vedem și mesajele tarotului în legătură cu această situație din viața ta, să vedem ce trebuie tu să cunoști, care sunt mesajele pentru sufletul tău din partea Universului. A ieșit primul mesaj, este un 6 de bâte, care înseamnă bucurie pentru tine, înseamnă armonie,
6 de bâte înseamnă că ceva frumos se realizează în viața ta. Ce mai văd? Este faptul că te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Vrei să arăți lumii cine ești. Vrei să ajuți o persoană să se afirme pentru unii dintre voi. Am mai insistat o carte să iasă și aici avem Regele de monede. O legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd clar un moment în care ceva începe să devină mult mai sigur, mult mai stabil. Poate pentru unii dintre voi, pentru unii, discutăm despre o victorie, o bucurie care are legătură cu o sumă de bani, cu un proiect foarte mare. Este ceva legat de o stabilitate din punct de vedere material. Poate vrei să-ți cumperi ceva pentru casă, poate aștepți un răspuns legat de locul de muncă. Dar ce mai văd este că tu ai alături de tine o persoană matură, stabilă, este o persoană pe care tu te poți baza în acest moment. 8 de monede. Poate este cineva în jurul tău care în acest moment se concentrează foarte mult pe muncă. Mai văd și energia unei persoane care încearcă aici să repare o relație. De asemenea, hai să vedem în continuare. Următorul mesaj pentru tine din partea Universului. A ieșit 5 de spade, care din nou mă duce cu gândul spre un compromis. Pentru că 5 de spade poate să însemne și așa ceva, mai ales în acest context. E o persoană în jurul tău care se concentrează foarte mult pe partea materială a lucrurilor. 5 de spade poate să însemne și un moment în care tu aici te gândești să abandonezi ceva, te gândești să lași ceva în urma ta. Că avem și 5 de monede. Poate te simți neîndreptățit în legătură cu o situație, zic eu. Șapte de spade. Cineva aici se simte mințit, se simte trădat. 7 de spade, să știi că înseamnă și o persoană care nu își asumă o anumită responsabilitate, cineva care încearcă să fugă. Valetul de monede, următorul mesaj, însă cărțile spun că dacă tu vei analiza cu atenție această situație, cu siguranță vei ieși bine, cu siguranță vei reuși să realizezi. Trebuie să faci o înțelegere cu cineva până reușești să treci o perioadă dificilă, văd aici. Da? Pentru că, uite, văd și o oarecare oboseală pe care cineva o simte, o apăsare foarte mare a unei persoane și un regret extraordinar de mare. Să vedem în continuare. În final, pe toată această situație, eu văd 9 de cupe, deci văd foarte multă mulțumire pentru sufletul tău, împlinire, fericire. În final, vei fi mulțumit cu ceea ce ai, te vei simți împlinit, te vei simți bine. Și pe neașteptate, văd aici că viața ta se va schimba foarte mult. Dacă ești o persoană singură, văd clar că ai șanse să cunoști pe cineva care să te ajute. Iar dacă ești într-o relație, în urma unor informații pe care tu le afli, această relație poate avea parte de o oarecare resetare. Am mai cerut niște mesaje pentru 5 de spade, 7 de spade, pentru că sunt curioasă, vreau să văd despre ce e vorba și mi-au ieșit mai multe cărți. Deci, este ceva legat de niște persoane din viața ta, da? Este o persoană aici, uite, mai neexperimentată și câțiva oameni mult mai siguri pe ei. Văd aici o legătură cu următoarele zodii: Rac, Fecioară, Berbec, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu zodiile acestea. Este o perioadă aici ciudată prin care vei trece, dar pe care o vei depăși, pentru că, uite, vei avea oameni foarte buni alături de tine. Vei avea oameni care te vor ajuta extraordinar de mult, extraordinar de mult. Cineva, uite, se străduiește aici să te scoată dintr-un impas, parcă ești tu și încă 2 persoane.
pot fi prieteni, colegi, persoane din familie. Vreau să mai iau niște cărți suplimentare pentru tine. Din nou a ieșit energia nebunului și regele de spade. Deci, poate aici este vorba despre o veste pe care o aștepți de la o instituție publică, poate are legătură cu o persoană cu uniformă sau este vorba despre o strategie pe care tu o faci, o strategie pe care cineva o face în legătură cu tine și care aici se pare că devine pozitivă, devine bună. O legătură mai văd cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Foarte frumoase aceste energii, îmi plac. Este cineva care poate ți-a făcut o nedreptate sau cineva care își dă seama că a greșit și aici să știi că va încerca să reglementeze lucrurile. A ieșit și regina de monede, deci este clar aici că lucrurile se vor rezolva, dragii mei, se vor rezolva. Atenție puțin pe cumpărături, pe bani. Cineva care îți va spune aici că se simte neîndreptățit din punct de vedere financiar sau poate că discutăm despre o persoană care, din ce văd aici, vrea să-ți facă o bucurie, de ca și cum fie încearcă să nu-ți spună adevărul, fie este vorba despre o persoană care caută tot felul de soluții. Pentru a-ți aduce ție liniștea, bineînțeles, după o perioadă stresantă. Hai să vedem oracolul, ce zice. Avem numărul 6 pentru tine, foarte important, cu mesajul împăcare, grijă. Deci poți să te împaci cu cineva. Apoi avem zodia Săgetător, o curiozitate plăcută. Noutăți plăcute, avem aici elementul aer. Prin aer, printr-un mesaj, printr-un apel, deci cumva vin veștile către tine. Avem mesajul vacanță, relaxare, anotimpul de vară, poate ceva ce s-a întâmplat atunci, iar ultimul mesaj pentru tine este chakra 5, poate este bine să cauți mai multe informații despre acest subiect, dar mesajul este comunicare. Deci cumva prin comunicare tu aici reușești să rezolvi ceva foarte important pentru sufletul tău. Și aici avem numărul 7 din nou, magic, deci un moment magic, pur și simplu. Fermecat, vrăjit, inițiala F. Deci cineva e vrăjit, deci ceva se întâmplă ca prin minune. Iar ultimul mesaj pentru tine este: te dorește cineva, luna aprilie, zodia Taur, zodia Berbec. Foarte frumos. Deci aici, ca prin magie, ceva se rezolvă și primești un răspuns pozitiv. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Sper să-ți fie de folos aceste informații. Îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita de aplicația Tarot by AI. Acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, tot acolo ai în fiecare zi și citiri, da, de care tu dorești. Poți să iei o citire de viitor cu acest tarot pe care îl cunoști deja. Tot acolo ai și analiza relației dintre tine și o anumită persoană și poți să vezi exact ce gândește, ce simte, ce face omul din mintea ta. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.